O prea sfântă măicuța Domnului, Tu care ești ajutorul nostru în momentele de suferință și confuzie, ne închinăm în fața Ta cu smerenie și credință și Te rugăm să ne auzi rugăciunea și să mijlocești pentru noi în fața lui Hristos, Dumnezeul nostru. Ajută-ne, Maica noastră, prin puterea și iubirea Ta, să ne curățăm de păcate și să ne îndreptăm viața spre bine. Fii alături de noi în vremurile de nevoie și oferă-ne mângâiere și speranță. Tu care ești născătoarea Fiului lui Dumnezeu, la Tine ne încredințăm și Te rugăm să ne eliberezi de toate nevoile și să ne izbăvești de greutăți. Tu ești apărătoarea noastră, ajutorul nostru în timpuri de încercare. Către Tine strigăm, bucură-te, mireasă, pururea fecioară. Tu, care ai născut pe izbăvitorul nostru, Te rugăm să ne curățești de întinăciunea păcatelor. Fii podul nostru către viață și mijlocitoarea noastră către Dumnezeu. Ajută-ne să trecem de la durere la bucurie, de la disperare la speranță. Preasfântă Maica Domnului, auzi rugăciunea noastră și ne sprijină în aceste vremuri grele. Învață-ne să alegem binele, să ne purtăm de grijă unii altora și să ne curățim de păcate. O Maică și Fecioară, Tu ești mângâierea și mântuirea noastră. Cu bucurie strigăm către Tine acum, în ceasul acesta și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze, să vă păzească și să vă aducă pace în sufletul și în casa voastră. Sper ca această rugăciune să-ți fie cu adevărat de folos duhovnicesc. Iar dacă vrei să mai rostești încă o rugăciune, aceasta este recomandarea mea.